Salut și bine te-am găsit în Blondes TD6. Și da, este un joc, adică o să vedeți voi, e cu maimuțe și așa, și cu baloane. Eu știu jocul așa cât de cât, dar o să pierd oricum, pe că am dat pe dificultatea hard, mai că crea. Și cred că o să începem cu un ăsta. Așa. Cred că vreau să dau mai joc mai încet. Așa. Bun, și hai să începem. Și aici pot să-mi agradez ce pot și aici, așa. Și de astea, mai multele pur și simplu trebuie să apără baloanele. Hai că nu trebuie să avem 100 de vieți și dacă peste 100, adică da, ok. Cred că ați înțeles. Și dacă n-ați înțeles, asta e. Nu e vina mea dacă nu înțelegeți. Să nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați. Și da. Bă, da. Așa. Bun. Țac, țac. Țac, țac, țac. Și țac. Cred că o să luăm pe ăsta. Ăsta este, pur și simplu, lipește baloanele. E un fel pe așa de glue, de încetinează. Vedeți? Bun. Și în timp ce avansăm, cu atât devine mai greu. Și da. Așa. Și așa. Bun. Eu mă gândesc să șterg maimuța așa pe asta și-l bag pe ăsta că e bun. Că ăsta n-are o distanță. Hai că... Da. Da. Mai luăm încă o maimuță de asta. Așa că astea sunt bune, astea sunt extrem de bune. Când e vorba de baloane de-astea așa. Bun. Cred că nu. Bun, bun. Să fac... Asta e importantă. Și da. Vedem noi după aceea. Păi da. Aici sunt bănuții noștri. Aici este cu toate astea. Eu trebuie doar să mai deblochez asta cu minigun, maimuța asta cu minigun și după ce am totul. Și la supereroi aici, la puteri cu supereroi și așa, nu știu ce e. Aoleu, ce să nu... Da, cred că trebuie să cumperi cumva. Astea. Da. Acum cred că facem pe asta așa. Și am pus pe asta să trag mai întâi în... Astea sunt țintele lui. Mai întâi. Și
Și după aceea tragi în celelalte baloane. Bun. Mai departe. Până acum e totul bine. Sac. Vreau să fac așa. Și pe ăsta pot să-i dau un upgrade. Și fac așa. Me. Deci țac, țac. Țac, țac și țac. Mai. Bun. Deci ne descurcăm de minune. Așa. Și să facem la fel pe asta. Bun. Cred că sunetul ăsta e enervant. Adică mă enervează pe mine. Sau hai că doar așa puțin. Așa. Sper că ați putut să mă auziți tot videoul ăsta. Da. Acum cred că fac pe ăsta. Ah, e deja. Ok, bun. Păi atunci luăm un... Unde stai aici? Bun. Ăsta aruncă cu niște cui. Așa. Dă mai departe. Bun, și mai punem asta aici. Facem mare așa. Bun. Mai facem așa. Acum trebuie doar să mai așteptăm. Și așteptăm. Și așteptăm. Și așteptăm. Da, nu putem să credem. Asta. Și gata. Mai mult de 5 upgrade-uri nu poți să-i faci. Și da. Țăc. Da. Mamă.
Pe ăsta îl vreau să fac foarte rapid. Aoleu, ma. Bun. Cratez asta. Asta. Și hai să vedem. Așa. Bun. Mai punem încă unde ăsta. Și punem mulți de ăștia. Hii! Uliu! Haideți să facem mai mulți de ăștia. Așa. Ma. Da. Cam atât a fost și cu videoul ăsta. Să nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați. Și da, ne revedem la episodul 2 mai departe la levelul 35. Da bine, pa!